Fuzarioza este provocată de o ciupercă care se numește Fusarium oxysporum. Această ciupercă, în mod normal, se află în sol. Fusarium oxysporum se hrănește cu resturile vegetale și le transformă în humus. Dar această ciupercă, de asemenea, se poate hrăni și cu țesuturile vii ale plantelor noastre. Adică ea infectează planta, pătrunde în interiorul acesteia și începe să se hrănească cu țesuturile ei. Ca rezultat, planta se îmbolnăvește, se ofilește și moare. Ce trebuie să facem ca să nu permitem acestei boli să ne afecteze plantele? Cele mai bune sunt acele biopreparate care conțin tricodermă. De ce anume tricodermă este atât de bună pentru lupta împotriva fuzariozei? Pentru că tricodermă este o ciupercă benefică. Ea nu va lăsa ca patogenii să ne afecteze plantele. Cum lucrează această ciupercă? În primul rând, ea este o ciupercă teritorială, adică ea își apără teritoriul. Odată ce am căzat-o la noi în grădină, ea nu va permite alte ciuperci sau bacterii să pătrundă acolo și să ne îmbolnăvească plantele. În al doilea rând, această ciupercă este atât de bună, atât de benefică pentru plantele noastre, încât ea va intra în contact cu rădăcinile plantei și va proteja și rădăcinile împotriva atacului patogenilor. Ea va crea ca un scut viu în jurul rădăcinilor plantei. Ea va intra în simbioză cu planta noastră și va ajuta planta să-și formeze un sistem radicular puternic și, ca rezultat, și planta va fi puternică. De asemenea, această ciupercă, tricodermă, ea secretă anumite substanțe antibiotice care, de asemenea, ajută plantele noastre să fie mai sănătoase, mai puternice și aceste substanțe sunt otrăvitoare, sunt pur și simplu otrăvitoare pentru patogeni. Și încă un lucru, această ciupercă, fiind o ciupercă parazit, ea se hrănește inclusiv cu patogenii. Iată câte mecanisme are această microciupercă care se numește tricoderma și toate aceste mecanisme lucrând împreună, ca rezultat ne protejează plantele inclusiv de fuzarioză. Tricoderma de la Mycogardian, pe care o folosesc în grădina mea, și cum se procedează? Cum putem să folosim tricoderma de la Mycogardian? În primul rând, o putem folosi la pregătirea substratului pentru răsadurile noastre. Am arătat într-un video cum se procedează, cum se pune, cât se pune și așa mai departe. Amestecăm și pregătim un substrat care deja va conține această tricodermă și va ajuta plantele noastre chiar din primele zile să trăiască într-un mediu sănătos. Apoi, folosim tricoderma atât foliar cât și radicular la răsadurile noastre odată la 2-3 săptămâni și mai ales atunci când repicăm răsadurile, dacă le ținem prima dată în răsadnițe comune sau atunci când schimbăm vasele răsadurilor, adică le-am avut prima dată în vase mici și pe urmă le transplantăm în vase mai mari. Putem să alternăm. Odată o folosim radicular, odată o folosim foliar. Atunci când transplantăm răsadurile noastre în grădină, udăm răsadurile, dar și pământul, udăm cu tricodermă. De ce? Pentru că în cazul acesta o vom caza acolo, la rădăcinile plantelor noastre, ea se va simți foarte bine și va ajuta plantele noastre să fie sănătoase pe parcursul întregului sezon. Dacă folosiți tricoderma, obligatoriu folosim mulci, ca acesta să-i fie o hrană suplimentară și, mai mult de atât, mulciul va acoperi solul și va proteja tricoderma de soare. Pentru că tricoderma, la fel ca și alte ciuperci microscopice, nu suportă razele solare. Dacă soarele va bate direct pe sol, atunci riscăm ca tricoderma noastră să moară din această cauză. De aceea o folosim, ea ne ajută, dar și noi trebuie să o ajutăm. Pe parcursul întregului sezon folosim tricoderma odată la 10-14 zile, radicular sau foliar. Eu de regulă le alternez. Odată ud pământul și plantele cu tricodermă, odată stropesc plantele cu biopreparate pe bază de tricodermă. Dacă am observat că o plantă sau mai multe plante deja s-au îmbolnăvit, le scoatem cu acel pământ care îmbracă rădăcinile și udăm foarte bine acel loc cu
biopreparate pe bază de tricodermă. Facem o soluție mai concentrată și udăm foarte bine acel loc. Apoi udăm toate roșiile cu tricodermă și le și stropim foliar. Atunci când defoliem, atunci când copilim sau ciupim vârfurile, stropim de asemenea cu biopreparate pe bază de tricodermă, ca tricoderma să acopere acele răni, ca prin acele răni, prin aer, să nu intre sporii acestei ciuperci, Fusarium oxysporum.